Iată-ne din nou la Talk Show, aici, la Național 24+. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, în primul rând, îmi cer scuze, dar în acest anotimp, cele mai potrivite ustensile sunt vrafurile de șervețele. Sunt răcit cobză. Probabil în timpul emisiunii noastre o să mă auziți tușind, suflând nasul, puțină înțelegere. Vă cer. Și acum să mergem mai departe. E atât de bine cunoscut faptul că opțiunile mele politice sunt cât se poate de clare. Țărănist și monarhist. Zilele trecute, în fața partidului convingerilor mele, din nou tumult. Lume nemulțumită. M-am gândit, zic, oare de ce-l fi oamenii ăștia nemulțumiți? Că au trecut deja aproape 15 ani de când partidul nu mai e la guvernare. Drept pentru care n-are ce împărți. Și dacă n-are ce împărți, n-are ce nemulțumiri să provoace. Și totuși lumea se aduna. Nu foarte mulți, câteva zeci. M-am apropiat și ce-am văzut? Sunt vechi țărăniști. Sunt vechi țărăniști de prin anii 90 care protestau în fața propriului lor partid. Aoleu, zic, nu cumva l-o fi furat Ion Iliescu? Că de PSD-ul are probleme și ar trebui acum să se mute spre țărănism? Că de, nu sunt decât câteva luni de când parcă toate partidele românești au devenit de dreapta. Stânga nici nu mai există în țara asta. Ăilalți zic că ar fi de stânga, dar sunt miliardarii miliardarilor, iar ăilalți spun că ideologic sunt de dreapta, drept pentru care nu mai avem stânga. Ei zic, te pomenești că de-aia țărăniștii au ajuns pe la porțile propriului partid. Nu! În interiorul clădirii, alți țărăniști. Cum se spune deja între țărăniști, noi cei de pe trotuar și cei dinăuntru, țărăniștii cu ștampilă. Destul de hilară situația și pe mine mă întristează. De pentru care, întrucât sunt câteva lucruri de clarificat, l-am invitat astăzi în emisiune pe domnul Horea Dan, președintele Comitetului Național de Conducere al PNSCD, cel, cum se spune, cu ștampila. Bine ați venit în emisiunea mea, domnule Dan. Bine v-am găsit. Bună seara. Uite, avem imagine acum. Sunt oameni pe care eu îi cunosc drept țărăniști de, iată, aproape un sfert de secol și sunt tare nemulțumiți, sunt în fața partidului. O să vedeți că le-am luat și câteva păreri, nu multe, vreo două colegii mei au reușit să capteze și o să ascultăm acum și după aceea, de bună seamă, pentru că sunteți printre liderii acestui partid, o să vă pun întrebări pornite de acolo, din mijlocul acestor oameni. Sper colegii mei să fi pregătit deja. Ia să vedem ce au spus. Da. Este un pericol să se vândă sediul partidului din Clemenceau, sediul istoric al partidului, pentru că la care partidul este proprietar. Ceea ce mi se pare o mare greșeală politică, pentru că a fost obținut cu greu, revendicat de la statul român. Este o legătură care ne leagă de istoria partidului și oricât ne-ar fi de greu în această perioadă, nu ne putem vinde sediile. Suntem aici pentru ca să ne opunem vânzării sediului din Clemenceau, numărul 9, sectorul 1. Hai, vedeți, domnule Dan, majoritatea celor prezenți acolo erau în aceeași notă. Nu vor, fiind vechi, considerându-se vechi țărăniști, nu vor să se vândă sediul istoric al PNC, pentru că pe vremea aia nu era și CD în interbelic. Cum reacționați mai asta, cei care conduceți acest partid? În primul rând, vă mulțumesc pentru invitație. Da, era o obligație profesională, ca să nu mai zic chiar de suflet, că apreciez. Sunt și eu cu convingeri țărăniste. Da, vă mulțumesc și știți că vă urmăresc cu mare atenție. Mulțumesc. Și drag tot ceea ce faceți. Este foarte important pentru noi. Acum, aici lucrurile nu sunt chiar așa simple, să spunem, uite, se întâmplă așa și am lămurit-o. Problema este foarte complicată din punctul meu de vedere. Și bine ar fi ca măcar acum, în perioada sărbătorilor, să găsim calea de mijloc, pentru că se spune că acum oamenii sunt mai buni, mai înțelegători și
Poate până la urmă toate lucrurile ar fi bine. Mă gândesc că dacă Țărăniște ar fi una... Uite ce stă PNCCD, nu e SRL. Oamenii au ajuns să aibă porniri din acestea, care le aveau și pe vremea privatizărilor frauduloase cu PSD-ul la putere. Bun, acum știți și dumneavoastră că ce înseamnă PR. Oamenii au încercat să atragă atenția, au reușit, este foarte ok. Haideți să începem să dau niște răspunsuri. Ce e cu în primul sigur. Rând, da. Vă prezint carnetul meu și aș vrea da. Dumneavoastră să-l... Carnet de membru, numărul 13769, asta ar fi... Din ce an vreți? 1992. A, din 92. Da. Nu e trecută data aici. De interior, dacă deschideți. A, e... Scuze. Mă rog, da, bun, de 92. Păi nu, este o problemă, știți, este vesnica poveste cu ștampila, cu cine e purtătorul. Păi așa se discută, că păi, cei dinăuntru... Nu, haideți să le lămurim. Haideți să le lămurim. Sunt cei care le luăm pe rând, vă promit, înțeleg că este totul suficient. Da. Aici aveți toate documentele la tribunalul militar, în care tata meu... Asta în ceea ce vă privește pe dumneavoastră persoană. Păi, trebuie să știm cine vorbim. Dacă o luăm cu ștampila, nu e bine deloc. Domnul Dan, am toată convingerea și sunt încrezător și telespectatorii mei că sunteți având un om în vedere că e prima viabil că pentru PNCCD. Vă mulțumesc. Acum ar fi fost culmea să vă trageți din peceriș, nu? Nu, excelență, nu se poate. Da. Eu ceea ce încerc să spun e că avem în primul rând o problemă de recunoaștere. Adică... Haideți să o spunem pe aia dreaptă. Sunt câțiva care au tot interesul ca la un moment dat să vină să spună actuala conducere așa și pe dincolo. Sigur, anatemizând și spunând tot felul de lucruri. Aș vrea să, mai tot vis-a-vis de povestea cu recunoașterea publică, să spunem că unul dintre vicepreședinți este chiar nepotul, ultimul nepot în viață recunoscut al mitropolitului Andrei Șaguna. Andrei Șaguna, și apropo, poate cei care ne urmăresc și nu sunt țărăniști, nu știu că a fost primul președinte al Partidului Național Român și care între timp a devenit sfânt. De-aia avem o istorie pe care trebuie să o protejăm și să avem grijă. Asta vis-a-vis de autentici, adevărați, vechi și așa mai departe. Doi, mă uit la numărul oamenilor din stradă, sigur, n-ar fi bine să fie niciunul până la urmă. Au fost, eu știu, vorbim 20, 30, 50, cam acolo. Zic. Deci este un număr important. Da, domnul Pavelescu, din calitatea domniei sale de președinte... Corect era să avem o discuție în interior, în sediu cred și... Cred că ar fi fost mai civilizat să-i invite în loc să-i facă pe geam derbedei. Bun. Acum, în măsura în care cineva... A fost o bruscare inutilă. Da, de acord, de-aia zic. Adică, eu sunt un om al dialogului și... Vă dați seama, domnul Coposu avea 30-50 de mii de mineri la poartă. Nu vreau să mă aminte cu domnul Rațu ce a spus. Era în pericol de moarte. Și niciodată n-a scos acest cuvânt pe gură derbedeilor. Trebuie să niște oameni care s-au considerat nedreptățiți. Bun, domnul Pavelescu putea să-i invite. Și eu cred că se putea avea... Eu văd acum că s-a deschis poarta aici. Uitați-vă și dumneavoastră. De ce au intrat? Poate s-a tăiat lacătul, pur și simplu s-a tăiat lacătul, pentru că nu au fost chiar... Și au adică, intrat în curte. Dacă veniți, vreți să spuneți că... Mă rog, eu îi consider colegii mei care au alte păreri și care supărați păi, și... Păi, că și poliția era de față, nu au fost violențe. Pur și simplu, păi, s-au tăiat lacătul, deci când se taie un lacăt, deja nu mai e vorba de altceva. Da, știți că nu e spațiu privat. Nu e spațiu privat, spațiu public. Dar partidul este totuși o organizație păi în care... Dar publică. Păi publică, dar în care trebuie să vii, nu numai să vii să dai cu bolovan și să tai lacăte. Mai sunt și alte acțiuni și poate ar fi bine odată, la altă întâlnire, să întrebați ce au făcut bun. Pentru că e foarte simplu așa să vii să spui, domne, știți, să faceți sediu, să-l reparați. Totuși vorbim de o suprafață... Dar dintre aceste doamne și acești domni nu mai e niciunul membru PNCCD? Eu personal nu i-am... știu de țărăniști, vă spun, îi cunosc de 25 de ani. Atunci hai să lămurim ce înseamnă să fii membru. Da. Păi, cu eu cotizația plătită, nu? Hai să începem cu amărătaia de cotizație de un leu, care nici aia nu se dă. Hai să mergem, dacă vreți, eu nici n-aș merge acolo, că acolo chiar o trimitem derizoriu dacă intrăm pe zona de cotizație. Da. Eu cred sincer că orice atac, și nu o să mă auziți niciodată și nu cred că m-ați auzit sau cineva să mă fi auzit vreodată să spun ceva rău la adresa unui lider țărănist. Lucrurile trebuie rezolvate în interior. Există foruri de fiecare dată. Și doi, cred că orice astfel de manifestare lovește indirect în partid. Președintele Aurelian Pavelescu va fi sau nu va mai fi președinte într-un viitor apropiat. Aceste lucruri care s-au întâmplat, zic eu, nedorite, ca să nu spun altceva, nu pot să ajute partidul. Sigur că distrug imaginea și așa, zic deteriorată. Deteriorată în ultimul timp. Bun.
Haideți să mergem mai departe. Sigur. Ce cu sediul ăsta din strada Clemenceau? Este da. Sediu istoric. Acolo, da. Acolo, cum s-ar spune, a avut birou și Iuliu Maniu exact. Când venea la București și, bineînțeles, Ion Mihalache. Deci este un sediu, în primul rând trebuie spus că este un sediu care a fost recuperat, e foarte important din punctul meu de vedere pentru cei care ne ascultă, este un sediu care a fost recuperat în 2009, în anul 2009. Foarte târziu, dar demersurile de recuperare au început prin 97-98, când PNC s-a aflat la guvernare. Da. Acum, dacă stăm strâns și judecăm drept, trebuie să o spunem pe aia dreaptă. Domnule, ai fost la guvernare din 96. Și în 2009 vine Miluț, pe care tot aceeași Marian colegi, Petre Miluț, la un moment dat unul dintre președinții partidului, corect, că multă lume nu da, știe. Da, corect, unul dintre președinți, care săracul, la fel, poate mai rău, a fost anatemizat la un moment dat. Nu este corect. Adică aici este o decizie în care acest președinte chiar a câștigat și, dacă țineți minte, și lui se spunea săracul tot așa SRL și... Zic eu, oarecum pe nedrept. Până la urmă au fost o grămadă de bani investiți, au încercat să renoveze sediul, dar același tip de etichetă s-a pus și atunci. Aceiași colegi. Domnul Dan, știi atâta lume că eu m-am implicat. Da, exact. La un moment dat am spus, cine va renova sediul și îl va zugrăvi să nu se mai facă țărăniștii de râs în fața românilor, acela să fie președinte. Domnul Miluț a prins-o, cum se spune, de zbor. S-a apucat de treabă și eu, în momentul ăla, bineînțeles că în fața țărăniștilor de rând, nu a nomenclaturii țărăniste, fața țărăniștilor de rând, l-am susținut și m-am bucurat că a devenit președinte, că renovase sediu. După care, bineînțeles, că a plătit și niște facturi restante. Dar Miluț SRL apare și în acea perioadă. Asta m-a... Adică la domnul Miluț eu nu am remarcat greșeli politice pe care, din păcate, domnul Pavelescu le-a făcut. A făcut altele, dar... Nu, greșeli politice... Suntem oameni, excelent. Deci, domnul Miluț ce-a făcut? A preluat președinția unui partid mai mult decât onorabil. Corect. Așa. Și-a încercat omul șansele din punct de vedere politic cu mijloace tehnice și financiare de primă mână. Absolut. Am fost chiar martor. Dar tot respectul. Capotat, a pierdut alegeri și a dat omul la o parte. Nu. Acum, așa e varianta simplistă. Eu vă spun ce vede publicul. Publicul vede că nu mai e Marian Petre Miluț în nicio primă linie politică. Atât cât mă puteți crede, pot să vin să vă spun că am mai făcut și alte lucruri bune și mă gândesc la ziarul Dreptatea, care l-a repornit. L-a repornit, adevărat. Și alte lucruri, nu, acum nu insistăm. Din păcate, acum s-a oprit ziarul Dreptatea. S-a oprit pentru că există finanțare. Da. Deci aceeași veșnică problemă. Dar a plecat tocmai datorită unor oameni care chiar astăzi sunt în stradă și îl contestă. Deci asta trebuie spus. Dacă o să vedeți moțiunea Moescu, dacă nu mă înșel, o să regăsiți o parte din acești oameni care nici vorbă să fie din 90. Sunt veniți domnul undeva... Moescu, la un moment dat, uite, domnul Ion Diaconescu, Corneliu Coposu, fie la țărâna ușoară și odihnească, se împace. Oameni care au făcut ani și ani grei de pușcărie, sunt la începuturile de după 90 ale PNCCD, când toți eram extraordinar de bucuroși că avem un refugiu politic. Deci, comuniștii ăia, 4,5 milioane, aveau, la un dat erau vreo 15, 16, 20 de partide și aveam și noi ăștia necomuniștii un refugiu politic. Corect. Și s-a răsturnat totul, nu mai știu. Dar pentru adevărul istoric trebuie spus că acest sediu s-a recuperat în perioada în care Marian Petre Miluț a fost președinte și prin vicepreședinte Aurelian Pavelescu. Clemenceau, despre el vorbim. Da. Bun. În 2010, dacă țineți minte, tot un astfel de tărăboi s-a pornit, în care vin și vă aduc tot, așa dacă doriți, nu știu dacă se poate, la cameră. În 2010. Chiar unul dintre cei care era în stradă, puteți să confirmați. Deci e o hotărâre a... În care inclusiv un domn Chesoi, care e foarte vocal, dacă ați observat... Domnul Chesoi din Constanța. Constanța, da. Deci nici de cum țărăniți din 90, este mai de din coș. Deci, asta este un Comitet Național de Conducere sau BNC? Eu nu făceam parte atunci, dumnealui era atunci. Unde dânsii au semnat că ar fi de acord cu vânzarea... Da, inclusiv domnișoara care susține în acest moment pe domnul Vasile Lupu. Da? Da. Domnul Vasile Lupu, observați, este semnătura dumnealui alături și confirmă vânzarea. Da? Deci ei au fost de acord în 2010. Acum, eu nu vin să judec pe nimeni și nici nu vin să spun că...
E corect, e incorrect. Dacă avea această aprobare, de ce a trebuit domnul Pavelescu să mai solicite altă aprobare acum? Pentru că este alt CNC. Păi aici vine, iată, domnul Ionuț Andrei Gherasim, descendent direct a renumitului țărănist Ilie Lazăr, cu un text pe care l-a publicat pe net, în care arată lipsa de legitimitate a actualelor foruri de conducere ale PNCCD, întrucât, începând de la acel congres care s-a ținut în sala Operei Naționale din București, și până în ziua de astăzi, niciuna din formele organizatorice nu a fost încă validate de tribunal, conform legii partidelor. De pentru care orice decizie acestor fonduri, foruri, ar fi lovite de nulitate juridică, susține domnul Ionuț Andrei Gherasim. Haideți să vă spun, eu vreau să cred că atunci când voi face pasul în politica mare, am să mă ocup strict de domeniul meu. Nu sunt jurist, n-am formație de jurist. Mărturisesc sincer că nu știu să-i dau răspunsul cel mai bun. Ceea ce pot să vă spun că în acest moment, în registrul partidelor, președinte al PNCCD este trecut Aurelian Pavelescu. De altfel, toate procesele... Președinte, da, probabil. Te zic, mai departe, nuanțele nu le știu. Stați puțin. Da. Nici domnul Pavelescu nu e acoperit de legitimitate juridică încă. Pentru că acel congres, am fost acolo, da, la Operă, unde domnia sa aproape ceaușistic, în unanimitate, aproape în unanimitate a fost ales președinte, așa, acel congres nu este validat încă. Nu știu de ce, dar nu e validat încă. Păi știți foarte bine că încă nu există. Așa, s-a retras o parte din componența de atunci a congresului. Da, deci există explicație. Cei care au venit cu domnul Chiliman și domnul Moisescu, de exact, la PNL-ul. Exact. Și aici ajungem la problema la dizidenții PNL-ului. Corect. Da. Zic, adică, haideți să venim la lucrurile care sunt. Și acum, haideți să vedem. Dacă o tratăm într-o... Și care între timp au plecat. Are plecat. Exact. Păi aici e problema. Înseamnă că domnul Ionuț Gherasim are dreptate. Partidul sau forma asta de conducere a partidului se află încă într-o stare instabilă. Nu. Deci partidul funcționează întotdeauna prin CNC, deci funcționează. Deci chiar dacă nu există o formă finală, există întotdeauna până la următorul mandat, există o formă legală care știe oricine. Deci păi asta ar fi, da, interimară. Da, interimară, da, care... Nu interimară, pentru că noi în 27 septembrie am avut un congres legal, după toate datele... Cel de la Brașov. De la Brașov, în care s-a ales această conducere nouă. Dar, încă o dată, e o chestiune... Dar nici ăsta de la Brașov nu e încă validat juridic. Este înregistrat, eu din câte știu este... Anunțat. E anunțat. Mă rog, anunțat. De aia zic, este chestiune juridică. Deci, cum s-ați primit forma, ștampila de... certificare, de validare. Nu. Aveți nevoie de o validare juridică, așa spune legea. Bun. Și statutul PNL. Revin. Nu vreau să intru în această polemică, pentru că nu o stăpânesc. Nu e polemică. Păi, e o polemică. Adică eu vin și spun că suntem legal, dumneavoastră spuneți că nu. Domnul Gherasim. Deci, de aia zic. Și împreună cu dumnealui, toți cei în... Trebuie spus și asta, că lumea poate nu știe, în paralel cu existența PNCCD s-a înființat un așa numit Club Național Țărănist, Club Politic de Reflecție Politică, deci nu partid, în care sunt incluși foarte, foarte mulți membri vechi, mă rog, pe care lumea poate știe mai bine decât pe dumneavoastră. Cei din anii 90, cei care erau, cum să spunem, în prima linie. Mai bine poate pe zona Maramureș. Eu sunt de obârșei maramureșan, sigur m-am stabilit în Cluj, sunt membru activ. La Megidia nu vă știe nimeni. Deci, nu mă știe. Nu sunt un lider național, sunt un lider local, eventual, pe zona Clujului, zona de nord-vest a Transilvaniei. Dom'le, dar ați acces la o funcție extraordinar de importantă? Consiliul Național de Conducere. Vă invit la Cluj. Vreau să vă invit la Cluj. Vă cunoașteți înaintea și eu am cunoscut pe voi câțiva. Îi cunosc. Și de după 90, dar totuși înaintea dumneavoastră. Excelență. Eu încă o dată vin și spun așa. Știu că am făcut treabă foarte bună la Cluj și vă invit oricând să veniți să cunoașteți echipa de la Cluj. Îmi pare rău că nu putem să venim să vorbim de proiecte. Pentru că vorbim tot de același hârmăr care nu se mai termină și care nu ne face bine nici cum.
Da, da. Eu sper să ieșim din logica asta și să ajungem să discutăm și despre proiecte. Ieșim din logică, intrăm scurt într-o pauză publicitară, okay. Și pe urmă vom continua cu proiectele, dar să nu vorbiți numai de Cluj, explicat. Nu, nu. PNTS-ul nu e, din păcate, păi, numai la Cluj restrâns. N-am terminat de explicat povestea cu sediul. Vom face lucrul ăsta după o pauză publicitară. Revenim. Continuăm Talk Show aici la Național 24+, într-o emisiune unde este vorba despre un război mare pentru încă procente mici. Ce se întâmplă în PNCCD? Am avut acum ceva timp invitați aici pe vechi militanți, membri, chiar lideri ai PNCCD, dintre aceia care nu ne-au părăsit de pe această lume, de bună seamă. S-a produs între timp un oarecare tumult în jurul traficării, hai să folosim termene la modă, sediului istoric al PNCCD în strada Clemenceau în București, nu în Bulevardul Carol, unde este după 1990 sediul central, nu, vechiul sediu interbelic, aflat într-o stare destul de precară. Și l-am la mine în emisiune pe președintele Consiliului Național de Conducere al PNCCD, cum s-ar spune, Aripa Pavelescu, de fapt cei legitim juridic. Așa, da. Bun. Legitim juridic, eu vă recunosc calitate. Totuși nu dar putem... Și adversarii dumneavoastră vă recunosc calitatea asta. Eu am stat de vorbă cu dânsii și cu domnul Ionuț Gheașen și cu domnul Mihai Grigoriu. Cu mai mulți am stat de vorbă. Ei nu vă contestă actuala îndreptățire juridică. Ei oarecum vă contestă îndreptățirea politică. Dar de ce? Nu adică ei ne-au îngropat în 2000, ca să ne spun unde sunt, dacă tot vorbim acum, m-ați reușit să ies un pic din... Da, ieșiți. Excelență. Totuși, am avut deputați, senatori. Da. Am fost, m-ați văzut pe mine la guvernare? Nu. Ați văzut pe careva de acum la guvernare? Nu. Nu. Unde sunt băieții ăștia? Unii au murit. Păi unii au murit. Și ăștia care nu au murit, ce fac? Păi mai tineri, eu știu, își numără banii. Așa. Cum e acel domn, vedeți? Cum care a fost și electronistul, ministrul agriculturii. Deci, nu vreau să... Deci, încă o dată, nu vreau să vorbesc, pentru că am promis că nu voi spune nimic rău, dar măcar întrebare trebuie să o pun, măcar așa, la o chestiune de bun simț. Ia spuneți-mi proiecte. Că dumneavoastră partidul, apropo de Cluj... Mai vreau să spun două chestiuni, dacă am rămas dator de data trecută, înainte de pauză. Deci, într-adevăr, abordarea emoțională de acolo, și spun într-adevăr, e o chestiune de suflet și e foarte greu. Până la urmă, trebuie să fim realiști. Aici vorbim de foarte mulți bani. Acel sediu, pentru cei care nu l-au vizitat, este un sediu care, între timp, acoperișul a fost incendiat, s-a prăbușit, acolo intemperiile lucrează și se deteriorează în continuare. Pe de altă parte, partidul nu seamănă... Știți că asta e soarta mai tuturor clădirilor vechi, așezate însă pe suprafețe, cum se spune, strategice. Băieții, aici în București, de exemplu, a fost o moară a lui Asaf, sau mă rog, un nume din ăsta. O moară, un loc de moară lângă Obor, Asan, moara lui Asan. Asan, Asan e, e mai pricepută producătoarea mea astăzi, că eu sunt bolnav. Da, dânsa le știe pe toate și are dreptate. Așa, moara lui Asan, lângă Obor, acolo un metru pătrat se vinde cu zecile de mii de euro. Un metru pătrat. Da. Păi și pe strada Clemenceau se întâmplă cam același preț. Da, e vorba de câteva sute de mii de euro. Așa că, domnule Dan, nu cumva a luat foc acoperișul ăla cu intenție? A, nu cred. Adică, ca să se întâmplă cu toate astea. Adică de ce să iei mai mult ca să iei mai puțin? E o nebunie, nu? Acum totuși
chiar oricât ori fi de ticăloși, nu știu, unii sau alții. Știți, dar știți că s-a întâmplat, parcă înainte de, emisiune v-am povestit, dar trebuie să le spunem și telespectatorilor, s-a întâmplat ceva simpatic înainte de anul 2000, când era PNţ-ul la guvernare, avea poziția a treia în stat prin domnul Ion Diaconescu, încă nu fusese câștigat juridic sediul, se începuseră demersurile, și l-am bătut la cap pe domnul Ion Diaconescu, măcar o vopsea acolo să dea peste sediu, unde în interbelic atâția zeci de mii, poate sute de mii de țărăniști și-au luat drumul către politică. Ei bine, a trimis o echipă, mi-aduc și acum aminte, s-a rugat de ei, chiar i-a plătit, aș spune eu, regește, ca nu cumva să iasă vorbe că profită de, eu știu, meseria și statului român. Și s-au dus aia și au zugrăvit. Ne-am dus după vreo câteva zile când ni s-a spus că e gata totul în ordine, să vedem minunea, și când ne-am dus acolo, amărâtul nostru de sediu era tot jerpelit, tot vai de capul lui, și au vopsit clădirea de alături care era sediu PRD-ului. Pe bani țărăniști. Da, da, foarte tare. Dacă n-ar fi de plâns, e de râs, într-adevăr. S-a întâmplat. Bun, da. Dar revin, sediu și nu sediu. Cine este activist știe foarte bine. Înseamnă, un sediu ca să-l întreții înseamnă facturi. Costă, da. Păi, domnul ăștia nu prea-i văd să înghesuie să vină. Așa e frumos, haideți să facem, să dregem. Dar totuși, de unde? Noi nu avem surse. Deci noi venim cu bani de acasă, de la familiile noastre. Da. Și eu la Cluj, și colegii mei de la Cluj, și aici la București. Deci haideți să ne înțelegem. Trebuie să o punem până la urmă. Deci această formă de visare continuă și cumva... Știți, știu că domnul Miluț a preluat cu niște datorii foarte mari. Istorice imense. Și mă rog, acum istorice. Istoria a început în 90, nu pe vremea lui Ștefan cel Mare. Bun, dar istorice deja când vreau știți de ce? Nu, pentru că am și eu o socoteală cu mulți... mulți sărăniși de-ai mei. Din ăștia din stradă. Și din ăștia. Păi nu, din alții ăștia care nu mai apar, da. Dom'le, mă întâlneam cu ei pe acolo, pe la Rosetti sau pe la universitate. Salut, salut, ce faci? Hai ce mă duc pe la partid, că trebuie să-mi dau niște telefoane. Poftim. Și telefoanele, bineînțeles, că erau până în America, până Germania, da, până... Da. Asta să știți că m-a iritat și pe mine. Da. Au fost multe. Nu, trebuie spus și asta că... Nu e singurul partid la care se întâmplă asta, de-aia devin atât de ușor partidele dependente de câte un sponsor din ăsta mafiot, care le acoperă costuri, dar și dirigează ca pe niște marionete. Noi am reușit deocamdată să nu avem așa ceva, un asemenea sponsor, reușim să păstrăm, dar, de exemplu, la București situația nu este deloc groză. Adică sunt din nou tot felul de probleme vis-a-vis de... Sediul ăsta costă o grămadă. De aia spun, adică totuși... Are nu știu, și o centrală de căldură veche. Mai frumos este că Marian Miluț, președintele, a montat o centrală, domnul Moisescu a venit și a dat-o jos, a schimbat-o, după care la plecare a luat și centrala. Domnul Moisescu. Da. Și ca să vedeți că, cât bine ne-a făcut și dumnealui. Nu mai spun că toate facturile de prin campanie au venit acum și acum sunt scadente și ne cere bani. Am văzut lumea acolo vara o terasă cu umbrele, cu nu știu, bere. Da. Aduc ceva bani? Aduce, aduce, să știți. Adică, nu se strâng banii pentru acum, iarnă? Cât pot, nu câte beri să vând acolo, excelență? Nu știu, nimeni asta să nu mere. Păi de-aia zic că nu poți ține un sediu cu ce este acolo. Sigur, este o formă de venit, într-adevăr a ajutat și, într-adevăr, foarte multe lucruri s-au mai stins, dar mă întorc. Dar măcar cărciumarul ăla de acolo fi țărănist, ar fi cu el mea să fie un PSD-ist. Nu, patronul poate, nu că patronul, da, da, da. Este apropiat de noi, într-adevăr. Da. Este un tânăr care este apropiat de noi. De măcar atât. Da, da. Nu, asigură, poate câteodată cât un protocol, pentru că e nevoie. Vine cineva la tine în vizită, să știți că chestiuni banale. Adică, ceva, pe ce mare lucru, cafea, ce mare lucru. Păi nu, astea costă. Se adună. Și acești bani sunt doar câteva persoane care pun, inclusiv Aurelian Pavelescu, președintele PNţ, cu ștampilă, cum fiecare vine și îl cataloguează. Totuși, trebuie spus o chestiune. Da, e ușor să anatemizez pe cineva, dar haideți să vedem și partea concretă a lucrurilor și până la urmă cine este în toată povestea asta, pentru că au venit o altă generație. Eu asta nu înțeleg de ce. Nu ni se dă o șansă, pur și simplu, la această nouă generație care venim, repet, din familii țărăniste, cu tradiție, tradiție monarhistă, suntem, eu cel puțin vin din zona dacilor liberi. Asta, apropo, răstești și în Cluj și ați adus vorba de tradiție monarhistă. Pe 10 mai 2014 s-a dat publicității
un comunicat al PNCCD, pe care eu cred că l-am citit de cel puțin 4-5 ore aici în emisiune. Da, eram, da, da, cam, da. Eram cam aici, Crișan, cu castravetele. Orice temă o aduceam acolo, eu la mea și spuneam, uitați partidul convingerilor, da, mele ce spune. Corect. Așa. Și deodată, deci după ce a dat declarația de la Cluj, prin care se declară partid monarhist, da, care pledează și militează pentru reinstaurarea legitimității în România. Da. România încă, corect, e într-o formă ilegitimă. Noi, corect, respectăm o formă de guvernământ care a fost impusă cu tancurile. Absolut de acord. Nu? Sovietice. Absolut de acord. A, așa. Ei, n-au trecut 4-5 luni și ne-am pomenit cu același președinte care a semnat declarația de la Cluj, cu altă semnătură a domniei sale, de data asta pentru susținerea unei candidaturi la președinția României. Nu contează a cui. Nu contează cine e, că ne place sau nu ne place. E vorba de principiu. Vorba seniorului Coposu. Principiile nu se negociază. Corect. Aici e negociem problema. Orice, dar cu principi. Nu negociem, exact, principii. Și aici este o discuție. Dacă vreți, la vremea respectivă, poziția Clujului a fost să ne abținem. Poate era mai bine să, da, rămânem cumva în continuare în afara jocului. Totuși, și să câștigăm în identitate, de acord, politică. De acord, dar trebuie să înțelegeți, exact ce spuneam adineori, suntem o echipă care, da, chiar încercăm să schimbăm paradigma, felul de a face politică în PNCD până acum. Nu mai se poate face cu revoluții, cu tot felul de asta. Nu se mai poate. E mânuța sus, se ridică și până la urmă se ia o decizie. Sigur, a primat varianta să rămânem în joc. Pentru că asta s-a în jocul politic. În jocul politic. Puteam să rămânem în afară și atunci, deci, nu mai contăm. Că, uite ce s-a întâmplat. Că... Deci dacă dumneavoastră mi-aduceți ca și contraargument... Doamna Elena Udrea cu PMP-ul, nu, s-a prăbușit ca și PSD-ul cu domnul Ponta. De ce s-a prăbușit? A avut cu 450.000 de voturi în plus față de ultimul scrutin. A avut. A avut. Bine spuneți. Da. Mâine, dacă se face un sondaj, de fapt s-au și făcut. În primul rând că ne confruntăm cu ceva hilar. Contează cine le dintre, face. Nu, nu, nu. Dintre cei care declară acum că l-au votat pe domnul Klaus Iohannis, deja se apropie de 90%. Chit că domnia sa a luat 60%. Nu, stați, că o să treacă și valul ăsta. Că ne liniștim în acest și moment, asta, în afară de domnul Klaus Iohannis, nici măcar partidul care l-a susținut pe Klaus Iohannis nu crește, toate celelalte s-au prăbușit, inclusiv PMP-ul, PSD-ul, nu mai vorbim. Se și pune întrebarea, nu numai eu se o facă pun, implozie, da. Se pune întrebarea clar, cine mai are nevoie de PSD? Cine mai candidează cine la are... președinție? Nu, dar cine mai are nevoie? Da, de... Poate este șansa noastră. Este un partid, așa cum pentru noi, eu știu, mai vechi anticomuniști, PNC-ul a fost un refugiu politic, și pentru mafioții și nomenclatoriștii comuniști, PSD-ul a fost un refugiu politic. E, acum și noi ne-am mai stins, păi, dar s-au stins și comuniștii nomenclatoriști. Poate îngerașul, da, să aibă grijă de noi și este momentul în care inclusiv PSD-iști să ia în calcul ideea de monarhie. Pentru că nu cred că mai va fi, sau nu vor curtează, mai fi curtează casa regală. Cine mai o să aibă curaj de acum încolo să mai candideze la președinție din partea PSD-ului după ce au luat... Nu mai e, gata. Ar fi a patra oară când au pierdut. A doua zi m-a zilit, că ați văzut ce se întâmplă cam cu... Da. Și atunci poate vor lua în calul, spune, domnule, noi suntem buni de prim-ministri și o să aducem... Da. Poate e o șansă, cine știe, haideți să gândim și partea pozitivă. Haideți să legă, domnule, să spuneți că domnul Pavelescu, actualul președinte juridic al partidului Național Țărănesc. Haideți să spunem președinte. Președinte. Așa e corect. Dom'le, a participat la vreo 3 sau 4 scrutinuri electorale. Da. Din această poziție. Da. Bun. N-a depășit 1%. Da, și asta e adevărat. Nu e vina dânsului. Dom'le, este exact ca în actor. Există actori buni, muritori de foame, și există actori mai puțin buni, miliardari. Cum este spectacolul de teatru, cam așa e și politica. Bun, acum, haideți să, tot așa, să fim foarte corect. Da. Toată povestea asta. Deci, eu sunt profesor de management la Facultatea de Construcții din Cluj și asta înseamnă management, dacă vreți, chiar dacă e vorba de management politic. Da. Nu poți să-i pui în spatele unui președinte, indiferent că e vorba de Aurelian Pavelescu sau oricare o mai fi, tot eșecul. Deci nu poți să vorbești de un eșec fără să spui că n-ai avut organizații, organizațiile ce au făcut. Deci sunt mai multe discuții. Da. Inclusiv ajutorul ăsta care din când în când știți ne este livrat.
eu zic că încurajat de liberal și niciodată niciun lider țărănit n-a venit să spună de tot timpul vedeți frații liberali. Forțați o replică. Păi vă rog. Câte organizații teritoriale avea în 22 decembrie 1989 Corneliu Copusu? Cât a luat scorul, vă răspund. Răspundeți în într-o întrebare. Nu, răspundeți, eu vă răspund o întrebare. Cât a luat 6%. Scorul? 6%. Nu. Eu rațiu. A, rațiu 2%. Poftim. 2, deci despre ce vorbim, excelență? Rațiu. Adică comparăm pe Dan Horea, Aurelian Pavelescu cu rațiu. Deci haideți să fim onești. Dacă suntem onești, doi. Suntem. Încercăm să fim. Păi de-aia zic. De asta e și rostul întâlnirii, pentru că, încă o dată, vă mulțumesc din suflet, pentru că mi-ați dat prilejul să... Bun, și acum hai să o luăm așa. Eu nu vreau să scriu scrisori de dragoste la Aurelian Pavelescu, să ne înțelegem. Cât timp va mai sta domnul Aurelian Pavelescu în funcția de președinte al PNCCD? Deci dacă de 4, 5, 6 ani, 7 ani nu trece de 1% partidul, înseamnă că și domnia sa ca președinte ori n-a reușit să mobilizeze organizații, ori n-a reușit să le organizeze, să le, eu știu, să le repartizeze prin teritoriu. Da. Deci, care e rolul unui președinte de partid? De acord. Dar haideți să nu sărim niște etape, că dacă sărim imediat acolo, sigur îl facem praf și gata. Nu e vorba de făcut praf, Doamne ferește. Dar, repet, nici eu nu vreau să scriu scrisori de dragoste, dar totuși trebuie să spunem ceea ce este corect. Deci, unu, am avut lideri mult mai importanți care au luat un scor de nici nebine. N-a fost niciodată votați că am avut pe cineva carismatic, mesianic. Deci n-a fost votați pentru ceva, nu pentru cineva, niciodată pe NCCD. Am avut niște idei, dacă vă aduceți aminte, NATO, Uniunea Europeană. Deci asta a fost unirea. Deci ați fost votați, vă spun eu. Asta a fost monarhie. Vă spun eu. Deci, pentru că PNTSE-ul a avut un Ticu Dumitrescu. Corect. A avut o Ana Blandiana alături. A avut un Petre Mihai Băcanu cu un ziar de 600.000 de exemplare alături. A avut o figură... A fost o sumedenie de... Doamne, a avut o figură mai mult decât carismatică, Corneliu Coposu. Absolut. Nu știu dacă vreun alt lider politic va asta mai avea atât popor la mormântarea sa. Exact. Și acea înmormântare... Acea înmormântare a adus PNCCD-ul la... guvernare. Corect. Practic a câștigat ulterior, deci post-mortem a câștigat alegerile. Lipseau 5-6% și s-a constatat că imediat ce a avut loc acea extraordinară manifestare care a fost înmormântarea lui Corneliu Coposu, imediat Convenția Democratică inițiată de Corneliu Coposu și care avea și PNTSE-ul în interiorul ei a crescut cu cele 5-6%. Deci a avut argumente. Problema e că acum nu prea mai are. Păi, nu prea are. Haideți să... De exemplu, știți că eu am aflat de dumneavoastră Horea Dan. Aveți o funcție destul de importantă. Da. Președinte Consiliului Național de Conducere a PNCCD. Păi am aflat de dumneavoastră de pe net, că ne-am împrietenit pe Facebook. Exact. Păi eu trebuia să aflu, eu știu, din ziare, din... A fost publicat, să știți. Acum aflu că sunteți din Cluj, înseamnă că sunteți cu siguranță unul din coautorii acelei formidabile declarații promonarhiste de la Cluj. Da. Nu? Vreau să cred că am participat păcat activ. Păcat că partidul s-a îndepărtat de ea în 3-4 luni. Cine nu greșește? Haideți să o spunem și pe aia dreaptă. Da, știți că la domnul Pavelescu ar fi cam a 4-a, 5-a mare greșeală. Am spus. E posibil, sigur, cum să spun, fiecare trebuie să plătească, pe urmă, și eu și fiecare va trebui să plătim. Totuși, dacă ne uităm, acum nu, nici asta nu e corect să facem prin comparație cu alții, spui că un rău mai mic, un rău mai mare. Totuși, Aurelian Pavelescu, dacă... Pentru că, s-a dus la surorile Coposu. Nu, haideți să spunem altceva. Nu este implicat în chestiuni de corupție. Și nu știu de ce a găsit domnia sa de cuvință Toma surorilor Coposu să le reproșeze, să se omoră pe un ton de reproș, să le spună că pătează memoria lui Corneliu Coposu. A fost un context, dacă vreau, dar nu trebuia să fac. Nu trebuia să fac așa ceva, dar a fost un context, știu. Dar indiferent! Doamnele au o anumită vârstă, tot respectul. Am mai făcut domnul Pavelescu, acum n-am, profit de dumneavoastră, poate și transmiteți. Eu mi le iau pe toate de la... Eu le-am spus și le luați. Păi văd, dacă dați Aurelian Pavelescu este președintele PNCCD, urmașul lui Corneliu Coposu, care la funeralii i-a adus omagiu unicului detractor al lui Corneliu Coposu post-decembrist și anume acel nemernic de Adrian Păunescu. Nu se poate, unicul, contrazis în Parlament de șeful SRI-ului la ora aia, Virgil Măgureanu,
care a venit, a găsit de cuvință să vină în Parlamentul României să-l facă și să dovedească, să-l facă mincinos, să dovedească că Adrian Păunescu n-a spus adevărul. A fost unicul detractor al lui Corneliu Coposu. Nimeni n-a îndrăznit, nici Ion Iliescu, nici nimeni. Ei bine, cum vii tu, președintele PNţ-ului, cu dita mai coroana țărăniștă, să o pui la catafalcul acelui nemernic? Da, văd că i-ați făcut un rechizitoriu în care n-are nicio șansă să scape. Mai am una. Eu zic să mai facem și o pauză. Solidarizarea publică a lui Aurelian Pavelescu cu nimeni altul decât acel bezmetic de Corneliu Vadim Tudor, tocmai când acesta comitea infracțiunea de ultraj împotriva executorului judecătoresc și a unui polițist și veniseră să îl evacueze din sediul partidului ocupat samavolnic, conform unei hotărâri judecătorești. Domnul Pavelescu n-a găsit altceva de cuvință decât fiind într-o emisiune în direct să-și declare solidaritatea personal, dar și împreună cu partidul pe care îl conduce, înregistrarea stă la dispoziție oricui, solidarizarea cu faptele președintelui PRM Corneliu Vadim Tudor. Vedeți, deja v-am spus eu trei greșeli majore pe care le-a făcut domnul Pavelescu. Pot să vă întreb pe dumneavoastră, președinte, ce mai este președinte domnul Pavelescu? Pentru că are alte trei lucruri, zic eu, bune. După pauză mi le spuneți. Notați-vă. Mi-am vărsat eu focul și sărmanul om n-apucă să îl mai și laude pe Aurelian Pavelescu. Nu-l laud. Are și momente de Cezar. Da. Corect. Revenim după pauză publicitară. Ultima parte, talk show, aici la Național 24+, despre soarta unui partid, am spus eu întotdeauna, al sufletului meu, am să mor țărănist, am să mor creștin-democrat și am să mă bat până la ultima mea suflare pentru monarhia constituțională și pentru majestatea sa, regele Mihai I. Am la mine în emisiune, în probleme țărăniste, pe președintele Consiliului Național de Conducere al PNţ-CD, domnul Horea Dan, cu care împreună eu tocmai l-am bârfit pe președintele partidului, pe domnul Aurelian Pavelescu, drept pentru care îi dau cuvântul domnului Dan să aducă și elogiile necesare unui președinte de partid. Sunteți malițios, da? Da, rău, rău. Eu zic că emisiunea se numește Talk Show, domnule. Știu. Dar mă duc spre latura dumneavoastră creștin-democrată și vă amintesc că suntem în postul Crăciunului și poate trebuie să fim puțin mai buni. Eu sunt bun, dar bunătatea mea nu aduce procente PNţ-ului. No, eu cred că această ură de zbinare... Pe care le împuținează domnul Pavelescu, nu știu cum face. Are un talent. El poate are așa un talent și sunt și alții care îl ajută. Adică sunt oameni care cunosc bine comunicare și eu, ca și profesor, care studiez aceste lucruri, vă spun că nu este foarte greu să ajungi. Totuși, dar vă știu că și domnia sa apare la destul de multe posturi de televiziune. Da. Cred că e unul dintre puținii lideri de partid care apare așa cam la toate. O să-l invit și eu, nu am nimic personal împotriva domniei sa. Mă rog. Chiar am avut o convorbire telefonică cu dânsul, unde, să știți că i-am spus cam același lucru ce spun și acum în emisiune. Dar se pare că nu reușește, în momentul în care a aruncat sămânța în fertilitatea electorală, să și crească ceva de acolo. Nu. Nu. Aici eu vă spun un experiment și chiar cu foarte mult dintre cunoștințele mele, apropiații mei. Nu știu, se întâmplă o transformare. În momentul în care apare pe ecran, e altceva. Când îl cunoști personal, pur și simplu, și asta de fiecare la toți, care am întâlnit, spuneau la un moment dat și ajungeam la discuția președintele. Dar vi se pare că are un minus când apare la televizor? Eu cred că este altul. Eu vă spun foarte onest. În dezavantajul domniei sale. Da. Deci la modul sincer. Deci dacă îl cunoști în plan privat, este foarte rezonabil. Deci este un om foarte ok. Mă aflu printre aceia, ca să nu spun că sunt acela care l-a determinat să vină în PNţ-CD. Poftiți. Deci aveți o vină. Era singur. Da, era... Am și scris un text care s-a numit Scrisoare către țărăniști, în care mi-am asumat această răspundere a recomandării domnului Pavelescu, de care mie nu-mi pare rău. Domnia sa are talent. Care? Are talent chiar politic.
încep din ce în ce mai puternic să mă îndoiesc că domnia sa are capacitatea de a fi șef de partid. E un foarte bun executant. Haideți să vedem ce are, că acum, până acum, cum am spus, l-ați terminat. L-am, da. Hai să vedem și ce are plus. Deci, și dacă vreți, facem și prin comparație cu liderii altor partide. Nu este corupt. Nu e. Deci nu are... Și corect. Eu cred că astăzi... Pot spune și eu asta. E dezastru ce se întâmplă. Uitați-vă la toți liderii, nu vorbim de unul. Și din coace, adică ăștia care contează, care corupt, ne guvernează. Are o viață de familie exemplară. Este un bun familist. Soția lui e chiar o n-a eroină. N-a furat din banul public. N-a furat din... Este foarte important, adică până la urmă, totuși, încă o dată, toți greșim. Cine are curajul să ridice piatra? Uitați, eu vreau să vă spun că... Dom'le, dar să susții la prezidențial o candidată care are geantă discutăm de 6.000 de euro. Discutăm și despre asta. Dar în același timp nu știe de unde sunt cei 6.000 de euro, cât a costat geanta. Da. Haideți să mai spun. Are o viață de... E creștin. Este creștin. Este un bun patriot. Eu vă garantez că este un om care... Puțin cam prea naționalist. Prea naționalist. Da, pe asta puțin vreau să spun. Bun. Și știți de ce? Pentru că el n-a trăit în spațiul de multiculturalitate care e Transilvania. Exact. Cred că asta lipsește. Dar să știți că de fiecare dată când vine, îi place. Se simte foarte bine acolo totuși. Bun. Este un om cult. Este un om instruit. Are totuși două facultăți. Uitați-vă, vorbește, a scris scrie corect. Poezii. Da. Și nu proste. Păi de asta vă spun, adică, încă o dată, mai spuneți mulți lideri care, așa zise, partide mari de ani de zile, care au aceste calități. Eu vă spun că nu le au. Acei lideri, spre deosebire de Aurelian, au altceva. Au compartimente foarte bune de comunicare cu oameni care sondează tot timpul opinia publică și le spune exact ce vor. Băi, dar în momentul în care liderii, că dumneavoastră ați subliniat mai înainte, în momentul în care liderii pe programul fixat deja de specialiști în comunicare apar, confirmă ceea ce s-a construit. Și dumneavoastră a spus, când apare Aurelian Pavelescu la televizor, parcă este altul decât ăla pe care îl cunoaște personal. Dar mă gândesc și eu că aveți dreptate. Vă rog, cum face el de confirmă zicala lui Traian Băsescu de acum câțiva ani, ăla mic cu capul mare? Chiar mă așteptam, chiar ziceam, când o să spuneți și treaba asta? Păi tu mi-ai intrat jignitor, în folclor, nu mă rog, l-a jignit un șef de stat. Alături de care tot domnul Pavelescu s-a dus și a militat în campanie electorală. Păi nu m-aș fi, domnul... Ca să schimbăm registrul. Nu m-aș fi dus lângă unul care m-a făcut ăla mic cu capul mare, nici dacă mă pica cu ceară. Haideți să schimbăm puțin registrul și eu vă propun altceva. Totuși, un partid nu începe și nu se termină cu președintele. Pe asta zic și eu, haideți să construim într-un fel că multe minute nu mai avem. De-aia zic, adică... Ce șanse vedeți? Eu zic, nu se mai poate amâna un pic vânzarea sediului din Clemenceau? Nu, pentru că sunt datorii scadente, de exemplu, datoriile la chirie de pe sediu, de pe Rosete, de dincoace, că și aici a fost o dezinformare, spuneau că se vinde sediu care e închiriat. Deci, în sfârșit, altă poveste. Sunt foarte multe lucruri care sunt scadente. Partidul trebuie să-și, să spunem totuși, până la urmă, și povestea cu banii ăștia. Trebuie să-și achite datoriile. Nu se poate să mai mergem așa. Nici nu este normal. Știți, puteți ne spuneți o sumă, măcar să ne putem orienta. Înțeleg că undeva există ceva... Nu prețul de vânzare. Care ar fi datoriile? Care ar fi povara acestui partid? Undeva la vreo 100.000 de euro. Deci sunt sume la 100.000 de euro. Eu zic că nu e o sumă chiar așa astronomică. Dar dacă sunt scadente cu istorie. De exemplu, unii nu spun nume, nu vreau să mă trezesc cu procese. Da. Chiar asta vizează. Adică au eliberat facturi ca după aia să încerce să pună sechestru și să le ia pe nimic. Adică, haideți să ne înțelegem că sunt niște samsari. Eu vă spun și facem un pariu, dacă doriți, poate ne mai întâlnim. Da, sigur. O să vedeți că scade presiunea. Foarte mult din cei care ați văzut acolo așa de... Care ar fi posibilitatea împăcării cu acești oameni? Asta e o întrebare bună. Asta e o întrebare foarte bună. Eu personal mi-o doresc. Dacă... Să știți că și dânsi. Bun. La Cluj, de-aia zic, hai să spun, și pe Nord-Vest, noi avem discuții, ne întâlnim în sediul partidului, nu avem niciun fel de problemă. Necazul este cam așa, că totuși nu reușesc să fie o masă suficient de importantă încât să-și impună punctul de vedere. Ori țărăniștii, de felul lor, sunt niște oameni liberi, zic eu, oameni care
nu prea sunt înregimentați și bine așa, pe de o parte, în sensul că spun ce gândesc, știi ce gândești, știi la ce să te aștepți, poate chiar o idee bună, dar nu sunt organizați. Au convingeri politice, n-au interese politice. Da, da, adică sunt oameni liberi. Da, și... sunt, exact. Doamne, stai puțin. Corect. Și, toată și eu sunt creștin democrat acum și dacă n-aș fi creștin democrat, tot realizat tot. Da, asta este rău și bine. Adică am spus, e bine pentru că poți să afli ideile și să știi ce gândește și e bine așa, dar pe de altă parte, un pic de organizare, ca să nu zicem altceva, n-ar strica și cred că de aici ni se trage foarte mult. Ori, exact ce spuneați dumneavoastră, deci am... Fel de disciplină. Disciplină. Asta este și motivul pentru care anumite decizii, care chiar dacă îmi cad cu sifon mie personal... Da. Da. Domnul Pavelescu a apelat și el la metode bine cunoscute românești de a locui așa cu forma aia absurdă de interimate, șef de organizații... Nu intrați în zona asta, că vă spun sigur, nu e așa. Stilul ăsta partinist din ăsta, de movițean. Astea sunt în locul unde nu se întâmplă nimic. Păi da, dacă e zero... de exemplu, domnul Chesoi de la care mi s-a părut un om foarte Ați discutat? Ați discutat? Domnul, l-am cunoscut personal. Am fost chiar cu domnul Milus când era domnul Milus președinte. Așa. La o întrunire organizată de domnul Chesoi acolo în sala teatrului din Constanța. Totul s-a desfășurat cu foarte multă demnitate. A fost domnul Hașoti, invitatul liberalilor și mai multe notabilități ale locului. Și mi s-a părut un om foarte activ țărănist. Deodată îl știam în CNC sau în BNC sau cum Dumnezeu scrie aici numesc. Că domnul Chesoi vinde sediu. Da, bun, atunci e semnătura lui. Haideți să nu mai mergem mai departe. Că... Nu, eu vă întreb altceva, cum deodată nu mai e în echipă? Păi dacă odată omul ăsta a spus că o vinde și acum ai supărat pe lumea asta de ce să vinde, eu vă întreb totuși despre ce vorbim. După alegeri, adică nu după astea, la un dat după niște alegeri, l-am întâlnit pe domnul Chesoi, mi-a semnalat faptul că nu mai e în echipa Pavelescu și cred că omul nu mai e în echipă. Și eu am zis, dom'le, v-aș ierta, dar nu ne-am certat. Și dom'le, dar nu pot să susțin pe cineva care stă sub 1%. Spune domnul Chesoi, asta mi-a spus mie. Și mi-am dat dreptate. L-am susținut pe domnul Ciorbea și ați văzut că acum e în curtea PSD-ului. Bine, acum domnul Ciorbea... Acum ce vreți să mă duc în toate alea? Am spus, lăsați-mă că-i post. Eu postesc. Acum nu e bine să spun treaba asta, dar nu m-au obligat să spun. Nu vreau să spun niște lucruri. Deci, încă o dată, lucrurile astea se fac cu mânuța sus. Și la Cluj, și în Constanța, și la București. Oamenii ăștia nu au avut niște interese pecuniare, că de unde nu-i nici Dumnezeu nu cere. Aici sunt niște lucruri mult mai complicate. Orgolii. Deci nu intrăm în chestiunea asta. Plecarea domnului Milos se datorează și dumnealui, dacă vă ajută cu ceva. Da? Așa, ca o paranteză. Și dacă vreți, întrebați-o să vă spun. Foarte sigur solidar cu sigur. Domnul Milos. Eu vă întreb, aici nu vreau să ajung în zona de semna bilete de internare la vreo câțiva, că nu vreau să fiu rău, că nu generalizez, ci e vorba de vreo câțiva de acolo. Adică cum astăzi îl susții pe un lider care ieri îl blamai, ca apoi mâine să-l ajut din nou să-l înjur, ca după aia din nou să vină șef. Asta e fractură de logică, ca să nu zică zozoclar. Bun, hai să vedem așa. Dacă s-ar închide ochii și de o parte și de cealaltă, vedeți posibilitatea organizării unui congres comun țărănist? Da, dar încă o dată, aceste lucruri pleacă de la bază. Nu pleacă de, de la bază, da. Păi, exact. Încă o dată, deci, la Cluj... prima mișcare care ar fi? Este cei alegerile care au fost din organizații. Sau încă nu să vină în organizații. Să vină în organizații. Păi așa e legal, nu că zic primiți eu. Acolo, sper să fie primiți. Eu vă garantez că la Cluj sunt. Păi eu o să militez pentru vă rog și vă invit dacă vreți să participați la astfel și de alegeri. Și cum le-am spus eu multora, nu numai țărăniștilor. Măi, schimbați în propriile voastre, n-aveți decât să creați majorități. Sigur. Și puteți da jos, să o pune pe oricine. După ce ai ales și ești acolo președinte, poți să vii. Și acum, de exemplu, vânzarea sediului s-a votat cu vreo 3 voturi împotrivă și vreo 4 abține. Deci nu toată lumea, cum spunea dumneavoastră... Da, au fost și voturi împotrivă, dar din păcate... Păi, în ce stadiu e operațiunea? Că, eu știu, poate între timp câștigă careva la loto 100.000 de euro și rămâne și sediul. Eu zic să dea încă mai ieftin, eu m-aș bucura să rămână la asta, dar totuși atâția n-ai făcut nimic, așa, acum dintr-o dată te revolți. Totuși, da, adevărat, sună puțin anacronic. Nu vreau să intrăm în zonă de patetism și de astea, că e sigur, e frumos așa. Sunt mulți sărăniști care au partea lor de vină, pentru că acest sediu vechi nu a fost refăcut, consolidat. Dar nu la sediu vechi, haideți să
vedem că nu, la ora asta sediul ăsta. Vorbim de ăsta la altul care de dincoace, câte probleme sunt cu întreținere, cu tot felul. Deci despre ce vorbim? Adică nu e vorba de chestiuni, nu știu, răutăți gratuite și așa mai departe. Da. Deci să revină, eu personal spun, la Cluj și cred că și foarte multe locuri, îi deschis, vin oricând, se fac alegeri, la următorul congres, că ăsta depun candidatura și candidează. Nu așa că vin eu, că nu știu ce. Păi stai puțin, că e jignitor. Și poate putem, spre acel congres, să ne mai găsim, cum am făcut-o de atâtea ori, un lider, căruia să-i punem și condițiile. Dom'le, dacă de două ore ai luat sub baremul X, gata, da, dă-te la o parte. Dom'le acasă. De bună voie, nesilit de nimeni, în toată onoarea. Dar nu, dar cel mai simplu, dar cu depunerea... Domnul Paganescu, dom'le, începe să-mi... Vine el, originea lui e de acolo, de pe lângă Olt, Vâlcea... Începe să miroase așa ceaușism în sângele domniei sale. Democratismul lipsește, parcă. Eu, dacă eram în cine locul are curaj să ia... Doamne, după ce iau de 4 ori, 5 ori, de partid. Dar 100 și ceva de mii de euro, de exemplu, luați așa repede președinția și mâine să găsiți proiectul financiar. Uitați, eu l-am întrebat pe domnul Victor Ciobea când a fost la Cluj. A spus, domnule, vreau să fiu președinte. Știți că acum ce cu nebunia. Domnule, ok, proiect financiar, știți să puneți pe masă. Da. Așa de povești, știți. Păi se pare că nici domnul Pavelescu n-a știut din moment ce a ajuns la datoriile la care a ajuns. Uitați-vă, dar se caută, asta este o soluție. Acești bani, dacă se vor investi într-o strategie de relansare, pentru că dumneavoastră vorbiți de rebranduire în termeni tehnici, da? Da, oarecum, da. Deci o rebranduire se face cu bani, cu acțiuni. Este posibil ca o nouă generație care vine, ca să încheiem totuși pozitiv, o nouă generație care vine, care... iertați-mă, cu autentici și cu adevărații. Domnul, adică unul care vine de o zi, nu este autentic. Eu vă mai invit aici în emisiune când am să reușesc să veniți dumneavoastră și un reprezentant al contestatarilor dumneavoastră. Cu mare drag oricând. Cu speranța că nu realizăm o ceartă, ci un consens. Suntem oameni civilizați. Dom'le, suntem țăraniști. Da, absolut. I-am spus, împreună vă dați seama ce poate. Deocamdată trebuie însă să vă anunț că parcă îmi sunt mai dragi ăia cu umbrelele în mână. Am văzut, v-am simțit, dar... Eu niciodată n-am fost cu nomenclaturile, indiferent, și în propriul meu partid. Excelent, eu sunt de acord cu dumneavoastră, dar eu sper că după o astfel de discuție să vedeți că se poate pune și în alt termen toată povestea asta și gândiți-vă numai la cât țărăniști sunt, la liberal, la democrat. Mulți, păi, ne-am adunat mulți. Ar veni sub un singur steag și... eu zic, dacă am dat fiecare un leu, cred că s-ar face suta aia de mii de euro. Dar mama lor nu se dă nici leu ăla. Trebuie să închei, că altfel suntem dați afară din studio. Motto acestei emisiuni, nimeni nu are putere împotriva adevărului decât pentru adevăr. Ne spune Apostolul Pavel în Epistola 2 către Corinteni, capitolul 13, la 25 octombrie 2011, la 90 aniversare. Majestatea sa, regele Mihai I, din fața Parlamentului, Camerelor Reunite ale Parlamentului României, ne-a transmis. România n-am moștenit-o de la părinții noștri, ci am luat-o cu împrumut de la copiii noștri. Până miercurea viitoare, din nou la ora 22:15, nu uitați îndemnul meu, măcar din când în când, câte o rugăciune. Doamne ajută! Sărbători frumoase!